Bună ziua, dragi colegi! Mă numesc Dorina Nicolina Isopescu și mă prezint astăzi în fața dumneavoastră pentru candidatura la funcția de decan a Facultății de Construcții și Instalații. Am ales această modalitate având în vedere criza în care ne aflăm, faptul că nu putem să discutăm unii cu alții, că nu putem să dezbatem subiectul în cauză și am considerat că este bine să mă prezint dumneavoastră în câteva cuvinte, să-mi prezint programul managerial și să vă spun ce cred că putem să facem împreună pentru ca această facultate, Facultatea de Construcții și Instalații din Iași, să-și recapete renumele care l-a avut odată, de cea mai bună și frumoasă facultate de construcții și instalații din țară. Să fim mândri cu toții de faptul că suntem recunoscuți la nivel internațional, că suntem vizibili în comunitatea ieșiană, că partenerii industriali, atât la nivel național cât și la nivel regional și chiar local, ne caută și ne recunosc meritele, fiind noi cu ei împreună mândri de ceea ce realizăm. Programul managerial propus trasează liniile directoare pentru o dezvoltare armonioasă, participativă și responsabilă a întregii activități didactice, științifice, manageriale și administrative din Facultatea de Construcții și Instalații, iar principalele obiective sunt asumarea misiunii universității, creșterea notorietății la nivel local, național și internațional, asigurarea și îmbunătățirea calității învățământului superior de construcții din facultate, dezvoltarea sinergiei între învățământ, cercetare și relaționarea cu comunitatea, promovarea unei culturi a succesului, extinderea diversității de atragere a resurselor financiare, promovarea parteneriatului între mediul universitar și cel antreprenorial. Acțiunile pe termen scurt sunt următoarele: dezvoltarea parteneriatelor cu mediul de afaceri și instituțiile publice, în scopul asigurării permanente a unei oferte educaționale la exigențele pieței muncii, continuarea eforturilor în direcția centrării activităților de predare, reabilitarea și modernizarea patrimoniului administrativ al facultății, crearea laboratorului Facultății de Construcții și Instalații, recunoscut la nivel național și internațional, acțiuni pe termen mediu, atragerea de studenți la Facultatea de Construcții și Instalații, atât la nivelul licenței cât și la nivelul secțiilor de master, prin diversificarea programelor educaționale și prin promovarea ofertei educaționale la nivel național și internațional. Îmbunătățirea sistemelor suport pentru studenți, integrarea educației cu cercetarea științifică ca premisa dezvoltării unui corp profesoral de elită. Valorificarea experienței participanților la proiecte naționale și internaționale, prin crearea unui colectiv suport pentru depunerea de cereri de finanțare, continuarea, dezvoltarea și diversificarea relațiilor de colaborare a facultății cu parteneri regionali și naționali, dezvoltarea parteneriatelor cu institute de cercetare, universități și facultăți din țară și străinătate, consolidarea unei culturi organizaționale la nivelul Facultății de Construcții și Instalații, care apreciază și respectă cadrele didactice, personalul administrativ și studenții. Acțiunile pe termen lung se pot împărți în două direcții, acțiuni generale și acțiuni specifice. În cadrul acțiunilor generale sunt vizate următoarele: creșterea vizibilității Facultății de Construcții și Instalații prin organizarea de manifestări științifice cu participare locală, națională și internațională, mese rotunde, workshop-uri, conferințe, congrese. Implicarea activă a tuturor membrilor facultății în procesele decizionale și creșterea transparenței în luarea deciziilor, a rolului tehnologiilor informației și comunicării, asigurarea unui transfer real al cunoștințelor tehnice de actualitate în procesul de predare-învățare, consolidarea legăturilor în plan metodic, didactic și științific cu facultăți, departamente și specializări cu profil similar și interdisciplinar din țară și din străinătate. Comunicarea și informarea prin asigurarea fluxului informațional și eficientizarea comunicării. Acțiuni specifice: invitarea unor personalități din țară și străinătate pentru prezentarea unor aspecte de interes, crearea Consiliului pentru Parteneriat Public-Privat în domeniul construcțiilor, crearea Centrului Suport pentru identificarea de competiții naționale și internaționale în domeniu și acordarea de sprijin logistic pentru directorii propunerilor de proiect, realizarea dialogului permanent cu factorii de decizie,
în activitatea academică la nivel local și național. Programul managerial prezentat pentru mandatul 2020-2024 se constituie într-o viziune cu privire la situația din prezent, oportunitățile existente și care ar putea fi principalele direcții de acțiune. Vivat Crescat Floreat, Facultatea de Construcții și Instalații din Iași. Dragi colegi, vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să fiți alături de mine pe drumul succesului.